Salut și bine am găsit la un videoclip special pe Iona Games. Astăzi nu facem un unboxing, ci două. Astăzi vom despacheta două chestii foarte interesante de la Elgato. Este vorba de acest minunat Stream Deck și de asemenea de acest minunat braț pentru microfon. O să începem cu ăsta mai micuț și după aceea ne ocupăm de cel mare. Nu este un review adevărat, este undeva doar o despachetare. Ne uităm ce este înăuntru, cum arată și ce reprezintă cele două cutiuțe și cam atât. Da, haideți să începem cu Stream Deck. Cutiuța este frumos, este robustă, este albastru ăsta frumos, este o chestie așa mare. Da, avem frumos aici jos, pe spate ceva instrucțiuni, este compatibil cu Twitch-ul, cu YouTube-ul, cu OBS-ul acolo și cu Streamlabs-ul. Hai să vedem ce este înăuntru. Pac. Atât, în partea asta altă. În partea asta avem frumos un material de utilizare. Ia să ne uităm cum arată. Este cu garanții și cu alte chestii. Și aici este frumosul nostru Stream Deck. Vine cu 1, 2, 3, 4, 5, 15 butoane reglabile. Le putem customiza noi, le putem folosi atât în stream, să schimbăm scene, să punem chestii pe ecran, dar le putem folosi și în aplicații gen Photoshop sau chiar în jocuri, să punem diferite butoane pe aceste ecrane. Și de asemenea aici în spate avem un stand micuț. Îl putem customiza, să punem noi cum vrem să stea ăsta frumos, așa, dacă vrem să stea așa, ia uite. De asemenea are alimentare pe USB, uite, are o protecție aici USB-ul, ia uite. Da? Deci se vede un pic profesionalismul. Aici este direct legat. Am văzut unele modele care au asta detașabilă, dar asta văd că e direct legat aici. Deci avem 15 butoane pe care le putem customiza noi cum vrem și ne poate ajuta, v-am spus, atât la live-uri cât și la filmare și de asemenea, v-am spus, în jocuri și în aplicații. Cam atât legat de Stream Deck. Cutia la fond este mult mai mare și mult mai grea. Avem frumos scris aici. Avem un braț frumos, flexibil și alte chestii care se poate înălța. De ce am ales eu modelul ăsta de la Elgato? O să o spun imediat că urmează. Are foarte multe chestii, da? Uite, pentru treaba asta. Pentru treaba asta l-am ales, pentru că are o extensie aici de 15 cm care ne va înălța brațul și putem pune brațul pe deasupra monitorului. Și cu o chestie foarte interesantă ce are acest minunat braț, are un cable manager foarte bun, pentru că se poate pune pe interior, pe aici se poate pune cablu și să nu mai se vadă cablul de la microfon cum atârnă. Da, haideți să deschidem frumos cutia. Tada! Mamă, seamănă cu ceva militar, așa să zic. Avem aici instrucțiuni de folosire. Asta așa arată în interior. Asta este dispozitivul de prindere de masă, da? Cu logo de la Elgato, cu frumoasa menghină care va ține brațul fixat. Aici este o conta greutate ca să te poate pune aici la capăt la microfon, ca să stea mai fix. Nu știu exact cum se folosește, o să văd eu exact care este menirea lui. Asta trebuia mie cel mai mult. Asta ne va înălța, vine frumos băgat în asta. Da? Și ne va înălța nouă brațul în spatele monitorului ca să vină pe deasupra. De asemenea, aici în colț este o punguță, nu este punguța cu 2 bani, este o punguță care are niște chestii interesante aici. Pe lângă această cheie, sau cum spune, imbus, care putem strânge, avem două chiulițe, ceva de genul, care le vom putea folosi aici la microfon pentru diferite tipuri de monturi pentru microfon. Microfoanele toate au anumite monturi. Dacă nu nimerim șurubul de aici, îi montăm frumos astea și le putem pune pentru oricare microfonul care îl avem noi. Deci încă o chestie foarte, foarte bună de la Elgato, pentru că vine cu mai multe tipuri de monturi pentru microfon. Și să ne concentrăm atenția un picuț pe acest braț care are aici frumos, aici vine microfonul. Ce este șmecheră treaba, putem să facem? Da, ia uite. Se poate roti și de asemenea am spus, pe aici pe undeva, da, se scoate frumos și în asta, canalul ăsta, și pe aici vine băgat cablul de la microfon ca să nu ne mai încurce pe noi la cable management, să zic așa. Și destul de lung, am zis, și pe aici frumos pe deasupra vine, uite,
Da, să zic asta și vine frumos frumos pe aici băgată, este foarte șmecheră idee. Cred că l-am dat puțin mai în față, trebuie să dau puțin mai în spate. Da, în momentul în care așez, da, deci pe aici, pe canalul ăsta, putem să punem noi cablu frumos și elegant. Nu se mai se vadă urât pe masă și punem apoi frumos acest căpăcel, acest cauciuc. Și nu mai avem nevoie să legăm cablu cu fel și fel de colie sau de chestii sau să se vadă pe deasupra, are și logo de la legat pe aici frumos. Cam atâta este și cu brațul de microfon. Dacă v-a plăcut acest unboxing, vă invit să apăsați butonul de like, de asemenea și butonul de subscribe